Dacă în trecut fumatul era un principiu vindecător și oamenii fumau acele foi de tutun în care unii mai și puneau diferite plante și ierburi și prin inhalare aceștia își vindecau diferite afecțiuni, astăzi fumatul nu mai are aceeași direcție și a ajuns mai mult un obicei care strică părți componente ale vieții noastre, printre care și această mare rețea de componente în corp care se numește sistemul nervos. Ei bine, sistemul nervos este de două feluri și ca să înțelegi principiile îl poți vedea că este în toate reacțiile și răspunsurile pe care noi le facem. Sistemul nervos central, numit și nevrax, el este în partea asta din creierul mic și creierul mare, prin encefal, în cutia craniană și prin măduva spinării, și el se ocupă în general de răspunsurile în relație cu exteriorul. Dacă avem o durere, dacă atingem ceva sau mirosim ceva, el are o relație cu exteriorul în mod permanent. Al doilea sistem nervos care este în corpul nostru, cel periferic, care este împărțit în două, cel somatic, care practic are părțile noastre voluntare de reacție, în care știm cum să reacționăm, știm ce dispoziție să avem, știm cum să determinăm să furnizăm ceva, și care este în partea de ganglioni nervoși, de nervi, unde în mâini, în picioare, în inimă, în plămâni, în ficat, sunt aceste bucăți ale sistemului nervos și este o relație constantă cu lumea noastră interioară. În același sistem periferic nervos este și sistemul vegetativ, care este cuprins din cel simpatic și parasimpatic. Acesta are de-a face cu sau ne ghidează toate mișcările involuntare din corpul nostru, respectiv funcțiile fiziologice, bătăile inimii, dilatarea pupilelor, digestia și așa mai departe. Ei bine, ca să refacem și ca să lucrăm cu acest sistem nervos spre însănătoșirea lui, acest video este dedicat în a completa cursul video din 32 de videouri pe care le găsești în linkul de mai jos, de a renunța la această malefică și toxică atitudine care ne creează o indispoziție și o viață mai scurtă care se numește fumat. Ca să renunțăm la acest fumat, îți las acest exercițiu acum, aici, pe acesta, și anume vindecarea sistemului nervos, pentru că în sistemul nervos periferic el de cele mai multe ori este afectat sau este lezat din punct de vedere chimic și mecanic. De fiecare dată când noi fumăm, acest sistem nervos se devine mai apatic, mai letargic, mai obosit, mai deznădăjduit și nu mai are forță de manifestare. Voința scade, motivația scade, vitalitatea scade, energia scade. Și de asta, dacă vei lua acest exercițiu de a vindeca sistemul nervos, îți vei putea recupera niște părți vitale ale vieții tale. Exercițiul constă în a-ți imagina, în a-ți proiecta, poți să ai cu ochii închiși sau cu ochii deschiși, dar poți să creezi în mod voluntar, adică prin sistemul tău nervos somatic, poți să dai voluntar o idee, o proiecție prin care în tot corpul tău există această rețea de fire și tu o poți vizualiza ca și cum tot timpul tu când fumezi, această rețea de fire este încărcată cu un curent negru sau maroniu sau o culoare foarte închisă. Când nu fumezi și când te poți abține, acest sistem nervos se luminează, o culoare gălbuie, o culoare luminată, albă, cerească, divină, care este păstrată și este încapsulată și incorporată în părțile tale interioare. Când alegi să fumezi, de asemenea proiecția trebuie să continui și să-ți imaginezi că se intoxică, cum am spus, se lezează chimic și mecanic această parte a sistemului nervos periferic care se numește sistemul nervos atât cel
somatic, cât și cel vegetativ, simpatic și parasimpatic, efectiv își blochează circuitele, acele fire, ca și cum aprinzi un bec, este un fir de curent, prin acel fir, în loc să circule curent cu lumină, circulă curent toxic, un fel de rețea de fire toxice care după un timp o să cadă și o să te scurt circuitezi, adică trupul nu mai face față sarcinilor pe care omul vrea să le facă. Asta înseamnă un deficit, o disfuncție, drumul spre boală și omul nu mai reușește să se pună în funcțiune cum trebuie. Deci proiecția stă în această vizualizare a momentul în care eu fumez, se negrește sistemul nervos, se lezează chimic și mecanic și efectiv aduc în mine vizualizarea și proiecția că sistemul meu nervos, în loc să-l păstrez luminos, alb, divin, ceresc, el se negrește. Și imaginându-mă acest lucru de câteva ori, pot să o fac seara înainte de culcare, o să aduc în mine o realizare a faptului că eu însumi îmi distrug părți componente ale vieții mele dacă fac această malefică și toxică atitudine de a continua să fumez, cum fac toți ceilalți din jurul nostru. Dacă ți este util acest video, îți propun la verificare să verifici proiecția cam de 10-15 ori și să vezi după aia dacă apare rezultate și dacă apare rezultate, scrie-mi în linkul de mai jos, pentru că vreau așa cu inima să fiu părtaș la experiența ta. Să-ți fie de bine!